părinții voștri au mâncat mană în pustie și au murit. Pâinea care se coboară din cer este de așa fel ca cineva să mănânce din ea să nu moară. Eu sunt pâinea vie care s-a pogorât din cer. Dacă mănâncă cineva din pâinea aceasta, va fi în viață. Și pâinea pe care voi da eu este trupul meu, pe care îl voi da pentru viața lumii. La auzul acestor cuvinte, iudeii se certau între ei și ziceau, cum poate omul acesta să ne dea trupul lui să-l mâncăm? Iisus le-a zis, adevărat, adevărat vă spun, că dacă nu mâncați trupul Fiului Omului și dacă nu beți sângele Lui, nu aveți viață în voi înșivă. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, are viață veșnică și eu îi voi învia în ziua de-apoi. Căci trupul meu este cu adevărat o hrană și sângele meu este cu adevărat o băutură. Și mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne în mine și eu rămân în el. Amin. Vă rog să ocupați locurile.